Învățătură a Sfântului Părintelui nostru Teodor, egumenul studiților, ca să nu deznădăjduim de mila lui Dumnezeu din pricina păcatelor noastre. Nici un lucru nu-l oprește pe cel ce voiește să se mântuiască și nici o pricină nu-l ține pe el să nu se pocăiască, chiar de ar fi căzut în tot felul și în cele mai de pe urmă păcate. Și ca dovadă că adevărat îmi este cuvântul, îmi sunt mărturiile. Iar una dintre cele multe este și mărturia lui David, mai marele tâlharilor. În ce chip a fost el mai înainte? Oare nu era el tâlhar și ucigaș de oameni, plin de toate răutățile? Dar cum s-a pocăit și a luat asupra sa chipul călugăresc și a fost iscusit și pe cei munciți de diavoli îi izbăvea? Că i-a zis lui îngerul, Davide, Davide, ți-a iertat Domnul păcatele tale și nu numai că l-a iertat pe el, dar și făcător de minuni l-a arătat. Voiești să vezi și pe altul? Vezi pe Manase, care timp de 52 de ani a învățat pe Israel spre închinarea idolilor celor fără de suflet. Dar și el, în puține zile, pocăindu-se cu stăruință, s-a mântuit și a dat laudă lui Dumnezeu, laudă pe care și acum o cântă biserica lui Dumnezeu. Și iarăși dumnezeiescul David, după desfrânare și după ucidere, pocăindu-se, prorocescul dar a primit. Iar Maria egipteanca, după nesăturarea păcatelor, la sfințenie a ajuns și a proroci s-a învrednicit. Și mulți alții, căzuți în păcatele lor, cu pocăință arzătoare s-au ridicat. Drept aceea, nimeni vreodată să nu deznădăjduiască, ci să ne sârguim prin pocăință a ajunge mântuirea. Pentru aceasta, fraților, mai trebuie să ne facem și cu bună nădejde să credem că dacă Dumnezeu pe cei ce au căzut în adâncul greșelilor i-a miluit, prin iubirea lui de oameni cea negreită și îi cheamă și îi mântuiește, cu atât mai vârtos pe noi, cei ce am greșit lui, ne va mântui. Dar, auzind acestea, să nu zică nimeni, dacă așa făcând, așa au fost primiți de Dumnezeu, apoi și pe noi, pe toți care cu neînfrânate patimi viețuind acum, ne va milui. Să nu gândiți acestea, că ei, după ce au fost iertați, îngerește au viețuit. Iar cei ce cu neînfrânate patimi viețuiesc aici, de cugetul lor vor fi judecați, iar în veacul ce va să fie, în osândă și în chinuri vor fi, de vreme ce aici și-au luat visteriile cele stricăcioase ale desfătărilor. Deci, unii ca aceștia se cuvine să plângă, căci nimic nu însemnează desfătarea lumii acesteia față de osânda celor ce greșesc. Pentru aceea, fraților, să pornim spre pocăință, cerând iertare păcatelor și să ne bucurăm unul cu altul, sporind spre Dumnezeu, prin răbdare și supunere și prin domolirea poftelor trupești, care este cea de-a doua mucenicie. Ca prin acestea să fim moștenitori cu desăvârșire ai vieții celei veșnice întru Hristos Iisus, Domnul nostru. Amin.